Bună! În acest moment ne apropiem de finalizarea proiectului. Un ultim element important pentru conceptul de design este reprezentat de vegetație. Față de alte proiecte unde poate aceasta reprezintă doar un accent, aici vegetația aduce o componentă cu adevărat importantă pentru rezultatul pe care ni-l dorim. Ea completează armonios cele două piese despre care ți-am vorbit în episoadele anterioare, peretele cu decupajul circular, dar și luna supradimensionată. De asemenea, un alt element important pentru design pe care l-am proiectat, însă abia acum îl putem monta, este reprezentat de elementele de signalistică. În primul rând, este vorba de logo-ul poziționat în spațiul principal, un logo realizat din alamă periată, dar și de simbolurile poziționate pe ușile de acces ale spațiilor adiacente. Acestea sunt ultimele detalii care completează imaginea de final a proiectului. Următorul clip va fi și ultimul din această serie, în care, în cele din urmă, vă vom prezenta proiectul complet. Vă mulțumim că ne-ați urmărit pe parcursul acestei transformări. Sperăm că v-a fost de folos evoluția proiectului și că vă veți bucura de rezultatul final. Pe curând!